Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta, care este situația, provocarea, soluția, viitorul, dar și surpriza în situația în care tu te afli. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Hai să vedem. Văd aici că unii dintre voi e ca și cum faceți o călătorie îndepărtată într-un loc drag sufletului vostru. Poate să fie un moment în care vrei să mergi undeva. De asemenea, văd o persoană aici care se simte puțin blocată, care se simte puțin, știu eu, limitată în legătură cu tine. Văd aici un succes pentru tine pe un termen foarte lung, fie legat de o poveste de iubire, fie legat de o călătorie într-un loc drag sufletului tău. Hai să vedem situația în care te afli. Da? Văd aici că unii dintre voi vă aflați într-o relație cu cineva. Este o persoană foarte puternică, poate o persoană brunetă. De asemenea, mai văd aici un loc de muncă, da, în care sunteți de ceva timp. Dar văd și pe cineva care își dorește o relație stabilă alături de tine. Da? Poate ai legătură cu o persoană care se află deja într-o relație, în alte cazuri, mai văd aici. Și hai să vedem care e provocarea. Provocarea are legătură cu zona spiritualității, adică aici poate să fie un moment în care ți se cere să înveți, să colaborezi mai bine cu ceilalți. Ceilalți însemnând și prieteni, familie, iubire. Provocarea ține poate și de faptul că cineva este foarte crescut, este foarte înalt din punct de vedere spiritual, iar cealaltă persoană este mai joasă, deci cumva este o diferență de energie aici între voi sau chiar o diferență de statut. Da? O diferență socială. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Uite, văd aici o persoană mai tânără, foarte energică, plină de viață, care, să zic așa, își dorește o altă etapă în relație sau cineva care își dorește o relație serioasă. De asemenea, văd faptul că ești pasionat de ceva, fie de o persoană, fie de o relație, dar aici văd foarte multă atracție, foarte multă pasiune în această situație. Poate o nouă persoană pe care o vei cunoaște. Wow, dar aici, dragilor, e cineva care vine către voi. Da? Care a stat, a studiat problema și acum ia o decizie și vine către tine. Persoana asta se simte foarte atrasă de tine, poate să fie în unele cazuri și cineva care are niște probleme. Unii simt aici că sunteți într-un triunghi amoros, da? Și atunci cineva spune gata, rup zidurile, rup tot și vin către tine. Dar totuși, în unele cazuri văd aici o nouă persoană pe care o cunoști foarte rapid din momentul în care vezi citirea. Poate să fie și un prieten care te contactează și care te invită undeva anume. Uite, cineva renunță la niște bani, cineva renunță la o situație. Hai să vedem ce este cu acest nou început. Wow. Este un nou început pe care poate momentan nu-l vezi. Sau un nou început care presupune, da, niște acte. Un nou început care tot are blocaje. Și uite, am întrebat care e provocarea. Provocarea ține de familie, provocarea ține de bani, de o casă. Deci cineva poate mai are de rezolvat niște lucruri sau provocarea ține de un grup mai mare de oameni. Și de faptul că cineva își dorește aici căsătorie, își dorește o relație stabilă, își dorește bucurie, liniște. Hai să vedem ce urmează. Wow! Ok. Văd aici o legătură pe care o vei avea cu doi bărbați. Un bărbat mai în vârstă, da? Sau un rege de gheață, poate să fie o persoană, nu știu, un șef,
o instituție și mai văd aici o persoană mai tânără. Da? O discuție pe care o poți avea cu un bărbat din viața ta. Sau te întâlnești cu niște prieteni. Aici mai poate să fie. Faci un drum undeva anume. Dar văd clar două energii diferite. Poate e o persoană ușor duală. Aici poate tu ai de ales. Da? Și care e soluția? Soluția ține de familie. Da? Soluția poate să vină de la o persoană din familie, poate printr-un sfat. Soluția, așa cum am spus, are legătură cu provocarea, așa nume că aici cineva e nevoie să-și rezolve niște situații legate de familia sa, legate de un grup de oameni și mai văd faptul că soluția ține chiar de a îți întemeia o familie, de a forma, da, o familie. Hai să vedem ce este cu regele ăsta de gheață, că e o persoană foarte rece, foarte detașată, o persoană rațională, poate cineva care lucrează cu actele sau care lucrează cu mintea. A ieșit regina de spade, o conexiune pentru unii cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci persoana asta, uite, ia o decizie și vine către tine. Este vorba despre o invitație pe care persoana asta ți-o face. Poate o ieșire în oraș, o întâlnire romantică. Pentru unii poate să fie și o invitație pe care o primești de la un prieten. Da? Hai să vedem în continuare. Văd aici o victorie, sau e ca și cum cineva spune gata, vin și oficial lupt pentru tine, oficial îți sunt alături, oficial lupt pentru această relație, lupt pentru acest loc de muncă, dar văd foarte puternic aici o conexiune de suflete pereche. Și hai să vedem puțin, mai văd și o persoană geloasă. Da, uite, e cineva aici care nu își împărtășește emoțiile. O conexiune văd cu zodia Leu, deci poate o persoană care evită să comunice, cineva care încă stă, te studiază sau încă studiază această situație. Valetul de spade, dar e o persoană care te spionează, cineva care vrea să știe totul despre tine. Deci cineva care se uită pe internet și vrea să vadă unde ești, cu cine ești. Hai să vedem soluția. Despre ce e vorba cu soluția. S-au întors niște cărți. Roata destinului, 8 de bâte și regina de monede. Dragilor, soluția este ca cineva aici să facă un pas, dar foarte rapid. Da? Soluția ține de o sumă de bani sau chiar de ideea aceasta de a deveni soție sau de a clarifica acest statut pe care îl ai deja. Pentru că aici văd clar un noroc, da, pe care tu îl vei avea. Poate printr-o femeie din familia ta, poate în unele cazuri aici apare o discuție foarte rapidă și de asemenea apar și fapte, da, care se întâmplă așa foarte, foarte rapid, legate de ceva serios. Hai să vedem în continuare care e rezultatul final. Ok. Bun, în final văd aici o femeie brunetă, poate cu ochii deschiși la culoare. Este o persoană foarte concentrată, o persoană foarte pasională și văd aici o petrecere, un eveniment. Da? Poate chiar să zic tu te apuci și te bucuri de viață sau ești invitat la o întâlnire cu niște prieteni. Văd o legătură cu o femeie brunetă care petrece mereu sau care e glumeață, este energică. Și surpriza este un suflet pereche, deci o conexiune foarte puternică cu această persoană. Sau cunoști pe cineva la această petrecere. Descoperi că ai lucruri în comun cu cineva anume. Hai să vedem ce este aici. Avem regina de bâte și lumea. Uite, poate să fie o persoană care are tot ceea ce îi trebuie, se află într-un loc înalt. În schimb, poate are niște probleme în dragoste sau suferă. Da? O întâlnire văd aici într-un grup mai mare de oameni pentru unii. Și, uite, văd aici un împărat, o conexiune cu un berbec sau o persoană importantă, un șef, o persoană cu autoritate asupra ta. Cineva care, uite, ia o decizie privind o petrecere.
privind un eveniment. Și este vorba despre, uite, 2 de cupe, regele de cupe, asul de monede. Deci mie aici clar mi-apare o altă persoană în viața ta care intră sau cineva care este deja prezent și care urmează să facă niște gesturi față de tine. Să te invite la o petrecere, să te invite la o zi de naștere. Să hai să mai vedem ceva legat de regele ăsta de împăratul ăsta. Mai simt să transmit că aici, în final, văd că cineva va decide să-și trăiască viața, să se bucure de viață și să renunțe la ideea de relație. Și exact atunci apare cineva, uite, cavalerul de cupe. Deci, dragilor, aici apare cineva foarte rapid, cineva vă invită undeva. Hai să vedem surpriza, da? Cu sufletul pereche. Ce este cu acest suflet pereche? 2 de bâte, 10 de cupe, cineva care vrea ceva pe un termen foarte lung alături de tine, cineva care își dorește familie, o relație fericită, dar și cineva care va face o alegere, văd aici, în legătură cu familia, cineva care va alege idealul său, cineva care va alege iubirea. 6 de cupe. Este clar aici un suflet pereche, dragilor. Și chiar poate să apară și un copil aici foarte rapid. Uite, multă pasiune. Cineva e foarte hotărât aici. Și nimeni și nimic nu îl oprește. Bun, hai să vedem îngerii ce zic în situația asta. Îngerii vorbesc despre multă pasiune și că această persoană poate să fie cea aleasă. O iubire mare, dar uite din nou, deci fie aici vă știți din altă viață, fie, da, este vorba despre o persoană pe care o știți deja. Și e ca și cum vreți să fugiți, da, de o fostă relație, să vă eliberați sau cineva a ieșit recent dintr-o astfel de situație. Hai să vedem acum și oracolul ce zice. Uite, soție, angajament și o soluție pe care cineva o găsește. Deci cineva aici găsește o soluție. Și vine către tine. E clar, mai ales dacă ești femeie. Poate să fie vorba despre un bărbat mai în vârstă care îți dă veste, da? Cineva care are o afacere la început sau poate să fie vorba despre o nouă iubire, cineva care îți scrie, care îți dă mesaje. Foarte rapid, deci nu mai durează mult. Foarte, foarte rapid. Și e ceva ce îți va schimba destul de mult viața. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.